Well, today's lecture is very much about the song that we just sang, Praise to the Lord. Lectura de astăzi este foarte mult legată de cântarea pe care am cântat-o, Lăudați pe Dumnezeu. It's a perfect song because in it said, He is my health and salvation. Este o cântare potrivită fiindcă spune, El este sănătatea mea și mântuirea mea. And God made men human by their brain, their mind, and our spirituality. Dumnezeu a legat de creația omului creierul, mintea și spiritualitatea lui. And I've spent my life exploring the human brain in order to try to understand humans. Am petrecut mare parte din viața mea explorând creierul omenesc ca să pot înțelege ființa umană. And in my academic and professional life, I studied about anthropology and about the brain. În viața mea academică și profesională am studiat antropologia și în special creierul. But it wasn't until I was about 41 years old and I read the Bible that I knew who humans were and how to understand it. Dar până la vârsta de 41 de ani, când am citit Biblia pentru prima dată, nu am înțeles cine este omul și nu am înțeles ființa omenească. Well, by operations like this, and also in the next slide, prin operații ca acestea sau cea din imaginea următoare, and is this one of the Romanians here on the screen? No, maybe the next one, and I've used electronic equipment and brain instruments to reach the very small areas of the brain for treatment of Parkinson's disease and tremor and for psychiatric disturbances and for epilepsy. And cu ajutorul unor mijloace electronice și instrumente speciale pentru operații pe creier, am intervenit în cazuri de Parkinson sau de epilepsie sau de tulburări neuropsihiatrice. And so I got some idea of brain function by seeing damage to the brain in these different diseases. Am primit ceva înțelegere asupra funcționării creierului tocmai prin vătămările aduse creierului și prin bolile care afectează organul acesta. And part of this has to do with a Parkinson surgery that I started at Loma Linda about 10 years ago. Parte din cercetările acestea sunt legate de operațiile de Parkinson pe care am început să le practic aici la Loma Linda acum 10 ani. And I operated there about 1,500 patients. Și am executat aproximativ 1500 de operații de Parkinson. And it's interesting to me that people who are very sensitive and intelligent, and especially fair-complected people, este foarte interesant că oamenii care sunt inteligenți și sensibili, these are the people who get Parkinson's disease. Aceștia sunt cei mai expuși posibilități de a căpăta Parkinson. And so, in order to introduce to you something about what I do professionally, and to show how the many bad diseases or problems with the brain are treatable or reversible, I'd like to show you a short video. Pentru a putea aduce o imagine clară a ceea ce se întâmplă cu creierul în contextul acesta, am un scurt video which will quickly summarize what Parkinson's is and about the surgery and about improving people who are sick care va with arăta ce Parkinson's. este Parkinsonul, chirurgia și îmbunătățirea condiției pacienților. Is it ready to go? Cred că această prezentare a fost făcută pe televiziunea australiană. It's called Pallidotomy, and the patient stays wide awake during the surgery. It's highly risky and highly controversial, but it's also highly successful. And while it's still not a cure and not for everyone, it was an option for Queensland farmer Arthur Davey. Acesta este pacientul care nu are niciun pic de echilibru. Un pic dacă este atins, este din Australia, este fermier, de aproximativ 10 ani suferă de această boală cumplită. Mușchii sunt încordați la maxim, mișcarea nu este coordonată, de fel
talking. Deformarea este groaznică, soția lui povestește suferința pe care o trăiește în fiecare zi. Oh, got out of control? It got to the stage where he just lay on the floor or in the bed. Normally he would come in and up the stairs and just lay prostrate on the floor. And very often I used to say to him, "Hun, you're becoming more of an animal than you are a human being. A human being stands upright, but you're just lying on the floor all the time." Arthur is 62 and at the end of the road. He's had to leave the family farm and he depends on his wife Marilyn for everything. Everything that makes a man, normally, is taken away from him. Everything that makes a man what he is. The head of the home, initiator of business, initiator in the home, all things, he just ceases to become that. It just takes all that away. Nu se mai poate asista singur deja, este într-un stadiu foarte The avansat. medications don't work so well anymore. And so Arthur has decided his only hope is to go to America for an operation called Singura lui speranță pallidotomy. este să meargă în Statele Unite With pentru no o cure operație for de Parkinson's disease, pallidotomie. the only treatment is to minimize the symptoms. The drug L-Dopa, which held so much promise when it was discovered in the Medicamentul L-Dopa, care a 1960s, fost is atât de proven to be promițător at best limited pentru umanitate, and are eventually efecte limitate. ineffective. De la un moment So when dat a este cu surgeon totul here at the Loma ineficient. Linda University Medical Center began reporting that he could control and incredibly reverse the Doctorul symptoms of Iacono Parkinson's, de la Loma Linda desperate University patients from around the world began lining up at his door. It's as if I were an orthopedic surgeon and I replace somebody's hip. Only rather than just walking better on that leg, they're doing everything better. But you're looking great. I'm glad you're up for it. No kidding. Yeah, it's going to be a good operation. Bob O să Iacono fie o is operație professor of bună, e bine că ai venit neurosurgery aici. at Loma Linda Hospital in California. And for Arthur, he's hope. Okay, now try to get through that door. Încearcă să meargă singur. This is getting through a door. This is one of the places that you hang up, isn't it? We'll try to go on through. Încearcă să mergi prin ușa aceasta, încearcă This să is mergi. doctor and patient's first meeting, the Aceasta e day prima before întâlnire a surgery. doctorului Stop cu now. pacientul Try lui. to walk. Încearcă să mergi, On a încearcă bad să day, you mergi. could spend 50% of the day unable to walk. And that means you 50% can't din care timp for nu mai yourself. poate să meargă de fel. You couldn't get a meal. If you Poți să couldn't mănânci, walk, nu how mai would you pot. get to the Nu mai bathroom? pot să mănânc. Crawling? You crawl to the bathroom when you're off. La baie merge pe jos, That pe sounds podea. pretty bad, Exactly, no? right? How long has it been since you were working on the farm? 6 weeks, Oh, I thought you were retired from the farm work. partly. Partly, so you're still hanging in there. So if you get a little better, you could go back to doing some work, eh? Ai să fii bine și ai să te întorci înapoi la In ferma ta să simple terms, lucrezi. what's going to happen to Arthur is this. Și urmează să se întâmple A este hole următorul will be lucru. drilled into his skull. O gaură Then va a fi făcută în probe guided craniu, towards the part of the brain un controlling electrod va fi movement, introdus în and creier which in în zona Parkinson's bolnavă. sufferers is overactive. Această zonă Just va a fi tiny tratată cu area will be ultrasunete, burnt 50.000 de vibrații away, pe and in secundă theory, Arthur's symptoms will disappear. și simptomele vor dispare. Iată momentul în care omul este Before the instalat pe masa de operation, Arthur operație. is fitted with a metal Personal am halo fost prezent to la lock aproximativ his head in 10 place astfel de operații. during surgery. Am văzut și multe filme care m-au făcut să plâng, I'll trade you. pentru că am zis că de la vremea când Domnul Hristos atingea oamenii și făcea sănătoși și până acum când vedem It's a așa local ceva, anesthetic, but Arthur is parcă fully n-am mai văzut conscious. niciodată o He vindecare needs atât to de be, spectaculoasă. because he'll be playing a major role in his own operation. Deja se lucrează în creierul lui. Yep, the rest is going to be easy. How's that? Doctorul lucrează atât de sigur, After nu l-am văzut drilling niciodată să-i two tremure holes the mâinile. size of 5-cent pieces in Arthur's head, Aceea este Dr. zona care Iacono este plots his course. bolnavă, acolo trebuie să ajungă electrodul în final. Where that X is Am mers în multe dimineți de vreme cu el și These MRIs, or magnetic mi-a arătat și resonance mie pe images of computer Arthur's brain, are the unde urma doctor's să ajungă în navigational creierul maps. diferiților noștri frați sau prieteni care au fost aici. It's like making an instrument approach. It's like flying in the clouds and relying on your instruments Este, and knowing your operația airplane aceasta este and ca și knowing cum ai what's going zbura cu avionul, And, fără să actually, vezi pe unde it's like zbori, doar cu flying an instrumentele de instrument bord, approach to your ele te home conduc. because I know what's going on there. For 90% of Dr. Iacono's patients, a pallidotomy has given significant relief from the 90% din debilitating pacienții symptoms care of sunt Parkinson's operați disease. manifestă There is a chance it îmbunătățire may not help semnificativă. Arthur at all, but that's a chance worth taking. And there's also the potential for disaster.
1 millimeter either side of the mark. Este de asemenea extrem de primejdioasă operația, 1 milimetru într-o parte sau în alta poate să conducă la un dezastru în viața pacientului. Suntem la jumătatea drumului către zona bolnavă, spune doctorul. It's happened 3 times out of 600 patients for me. But we're basically in control of it. You said it happened 3 times in 600 patients? Okay, Arthur. Complications. I'm going to be In stimulating 600 your brain cases. near your optic pathway, okay? 3 The times. lights go out Numai de 3 several ori times în during the 600 de operation. cazuri This is au fost critical. complicații. Electrical impulses are being fed into Arthur's brain, Any lights or colors now? Acesta e producătorul de ultrasunete and the care colours prin he's intermediul seeing, the electrodului stars and the tratează sparkles, zona are a bolnavă. precise guide for Dr. Iacono. How about now? Anything? You Nimeni got n-ar it? putea să intre acolo They're în telling him afara with lui absolute Dumnezeu care precision how a far creat he locul is from acesta. his tiny target. The patient becomes my co-pilot because I'm asking them to raise their hand, tap their fingers, do you see lights or colors? Pacientul This este whole set conștient of în timpul neurologic operației. evaluations as we go through the stimulations and the therapeutic lesioning. Se And petrec so, adevărate minuni. if the patient Oamenii ridică is mâna. reliable, and most are, then it makes it quite safe. You see just this little bit of movement that's going on the hand? It's a little bit of this release where we've taken the brakes off. Hold your hand up in the air and spread your fingers Uitați, apart. Just hold ridică it mâna there. sus acum în aer. Good. And Înainte nu putea controla have a degetele. look at the picture. How's Fii it look? atent. Everything clear to Uitați-vă you? cum ține mâna în stare It's nice and perfectă. clear? Good. Clar. Wow, that arm looks straight. Go ahead and make Mâna an aceea okay arată sign drept. now. Uitați cum prinde degetele acum. Beautiful. Straighten these fingers out. That Frumos, looks ține really degetele good. drept. Tap your fingers now, real big. Atinge-le, A atinge-le. little faster. Yeah, that's looking a little better. Arată un The pic mai bine, probe nu? is on target. That's Dr. Iacono continues testing Arthur as the rigidity in his limbs subsides. that's good. Rigiditatea în picioarelor cedează. Yeah, I think you're Ele going to be încep able să to se run miște right on out normal. here. Yeah, look. There. We got it. We pinned the tail on the donkey, man. Arthur, shoot that hand up in the air. Ridică mâna în sus, tată. That hand doesn't look like it's got Parkinson's, Arthur. Mâna Does it asta feel arată like ca și it? când n-a fost niciodată Arthur's bolnavă de symptoms are Parkinson. such that both sides of his brain need the pallidotomy, and his surgeon pushes on. Make a Operația fist este on the de right dublă and put it on your pallidotomie. chest. And then Pune shoot mâna it pe up like piept, that. ridică sus, brusc, yes, Oh, wait a așa, da. That looks awfully good. Arată groaznic de bine. Good. Now tap them. According to his expression. A little faster. Awfully good. That looks awfully good, Arthur. Is there any, huh? Very happy. Happy. Okay, Ești I am fericit. too. Da. Just want to know if there's any other way we need to A+ this thing. 3 hours after surgery began, Arthur După 3 Davies ore de la sits up on the operație, operating table, exhausted. De la începerea operației, but elated. pacientul se piaptă, nu uitați. Slowing me down. He wants to get ahead. Uitați-vă la același om. Okay. Uitați That cum looks merge. awfully good. Merge groaznic de bine. Smile. We've seen good Salută. things happen so many times, right on the table. The symptoms melting away, the patient's getting up and able Simptomele to s-au walk. topit, au And dispărut. the nurses Pacientul and everybody, este foarte they're bine. keyed into that. Urmează să întâlnească familia. Soția este aici. Este un moment foarte Marilyn, mișcător. daughter Nerida, and other family have fretted away the hours in a distant part of the hospital. Hey, man. Good. Good. Yeah, he looks good. We did good. Arată bine, This was arată a bine, ai moment ieșit bine. not in their wildest dreams. Este mai bine decât a fost în cele mai sălbatice visuri ale lui. Well, you've got a sexy back, but you've got to put a bit of weight on. The night before surgery, he told me he just wants to be normal again. Have Yeah. you delivered that? Normal's tough. I still think he'll have evidence of Parkinson's. S-ar putea He ca may încă să have rămână urme ale some, bolii, ale Parkinsonului. residual symptoms. S-ar putea să fie simptome Mind you, not reziduale. all symptoms are reversible in every Nu patient. absolut even toate with an simptomele A+ sunt operation. reversibile. Little gate freezing. Watch that doorway. Come on. The day after surgery, doctor is back to check Ziua on his următoare patient. după operație, Okay. Arthur will be in Doctorul hospital for a few vizitează. days, but După that câteva zile doesn't în mean spital, there'll be rest.
Okay, how about taking a run down the hall over there? Ce-ar fi să faci tu o fugă pe hol aici? Priviți pe omul acesta, ca și când urcă scările templului plin de bucurie. 99% A+, he's got it locked and loaded. It's there. It's going to keep paying off nota for a 10, long totul a time. ieșit foarte bine. You know, many patients look good after surgery, and then they look better 2 weeks later. Then they look better 6 months later. You say, I can't believe that was the same person. They've gained weight. They're looking. Cei mai mulți dintre pacienți își schimbă chiar fizionomia, cum s-a întâmplat cu sora Rahela, spre exemplu, dacă ați vedea acum, ați fi mirați de ea. Sleep and rest and function, everything's going to improve, and he'll get healthier. He's really going to. He's really gonna get well. Același om acum lucrează pe câmp. It's been 3 months since the operation. Sunt numai 3 luni de la operația aceea. Back on the family farm in El lucrează aici. He's back working with his son Brendan. Lucrează cu fiul lui. Uitați-vă cum leagă sacul acela și strânge bine. Before the operation, before he went south, he'd only come out on the farm an hour, 2 hours max, and then he's back on the bed. It was frustrating for him because he couldn't walk. He couldn't talk properly. Înainte de operație, nici lingura nu putea să țină, nu putea să meargă, să But now he can get around, track the whip and get the boys in line. So. Acum este atât de bine. Arthur is putting on weight again and working a full day in his S-a întors înapoi la munca lui și lucrează ziua întreagă. His only disappointment is that his speech has still not improved. Vorbirea nu s-a schimbat prea mult. 5 in the morning, and I can have rest occasionally, and rest in the day. At 9, I have my breakfast and I go to work. Dar sunt atât de fericit că pot să mă întorc înapoi la lucrul meu. But I think the greatest thing is that he's a still man. When he Cel mai mare lucru este că este încă om. He's still. He's not shaken. Yeah, it was a constant movement. But now he's still. Înainte, cum As arăta? we've said, a pallidotomy is not a cure for Parkinson's. It is possible Arthur might wind up like this again sometime in the future. For now, though, it's been worth all the risk. The operation has given Arthur back something he knew he was near to losing: his life. Operația aceasta a redat pe omul acesta înapoi acelora care credeau că l-au pierdut și înapoi vieții lui. Aceasta a fost o emisiune a televiziunii australiene. Okay, Bob, it's ready. Okay. Slide. Creierul lui Dumnezeu. Okay, so the title of the lecture is God's Brain, or the brain that God's created for us and the brain that we Creierul communicate. pe care l-a creat Dumnezeu pentru noi sau cu care noi comunicăm. Lobii frontali sunt locul umanității și spiritualității. And what really makes humans unique is Ceea ce face pe oameni unici there's a huge frontal lobes of our brain. este lobii frontal mari ai creierului nostru. And in neurology and neurosurgery in the Și în past, neurologie și în neurochirurgia în trecut, we called these very silent areas. noi numim această area tăcută. Because if there was major damage there, sometimes the patient wouldn't be paralyzed or Pentru că have. dacă se întâmpla o lovitură sau ceva în zona aceea, pacientul încă nu era paralizat sau afectat fizic. But in fact, this is the most important part of our Dar brain. aceasta, de fapt, e cea mai importantă parte a creierului nostru. And this is where our humanity, spirituality. Aici este locul unde se găsește umanitatea noastră și spiritualitatea noastră. And this is where the so-called fruits of the Spirit arise. Aici este locul unde se nasc roadele Duhului, roada Duhului. And the ability to have discipline Și and patience, abilitatea de a fi disciplinat, de a avea răbdare, de a avea speranță, mercy, milă and faith și credință. are dependent on the frontal lobe function. Acestea depind de funcționarea lobilor frontale. Now the frontal lobes can be destroyed either by mechanical problem Lobii frontali pot fi distruși pe căi mecanice or simply by psychological problem. sau psihologic.
In the top picture, you În can partea de see sus puteți să vedeți, this is a gunshot wound. este o împușcătură în creierul unui om. A fost And împușcat there's, acolo. bone fragments and a bullet tract coming across the frontal lobes. Uitați locul pe unde a mers glonțul și bucăți de os care au intrat în lobii frontale. And this patient, they called me to the emergency room. They said, "Can you just sign him out so he can go home? Because there's nothing Am wrong fost with him." chemat la sala de urgență și mi-a spus să-i semnez actele ca să fie dus acasă. They thought the bullet had bounced off the skull because there's a little wound here, but the patient was Ei au normal. crezut că glonțul a lovit capul și a ricoșat de acolo și s-a dus în altă parte. And I asked the patient how it happened, and he said, "I was just minding my own business." L-am întrebat pacient cum s-a întâmplat și a zis, mă ocupam de treburile mele. And there was absolutely no detectable problem, and he was the same as he was before the gunshot wound. Nu apărea niciun fel de problemă și omul apărea la fel ca și înainte de împușcătura aceea în creier. Because he wasn't using his frontal lobes before he got shot. That's how he got shot. Da, nu s-a schimbat nimic, fiindcă nu-și folosea lobii frontal nici înainte de împușcătura aceea, dar nu s-a cunoscut nicio diferență după împușcătura aceea. But this is true, yeah. But he had no insight, none of those abilities. Nu avea un om lăuntric niciuna din abilitățile acelea. Okay, but it doesn't take a gunshot wound to stop the function of the frontal lobes. Dar nu e nevoie neapărat de o împușcătură ca să înceteze funcția lobului frontal. It only takes stress. Trebuie numai stres, Fear, teamă, poor sleep, lipsă de somn, a bad neodihnă, diet, o dietă proastă or a lack of faith. sau lipsă de credință. Now, here's the chemical changes that occur that cause a loss of the frontal lobe. This is a PET scan. Iată cum apare grafica chimică a creierului, acolo unde lobul frontal funcționează, cum este acum în partea dreaptă, și acolo unde nu funcționează, în partea stângă. This yellow color shows the activation of the cortex. Culoarea gălbuie arată activitatea cortexului. Now, this other scan is from a murderer who was unprovoked. He just murdered somebody for no reason. Această imagine chimică este a creierului unui ucigaș care a ucis fără să fie provocat, pur și simplu. A ucis. And there's no function of the frontal lobe. It's cold. Uitați că lobul frontal nu arată niciun semn de lucru, nu funcționează. It's cold, so he has no judgment, no restraint. E rece. Nu are judecată, nu are stăpânire de sine. Now, the frontal lobes are where we make complex choices that have something to do with our Lobul value frontal system. este locul unde noi facem alegeri complexe. And our frontal lobes and the free will that God's given us, Lobul frontal și libertatea de voință pe care Dumnezeu ne-a dat-o, it turns out free will is not freedom. ne arată că, de fapt, libera voință nu e liberă. Free will, this looks like freedom, but it's very disciplined, careful work. Aceasta arată ca fiind libertate, dar de fapt este o lucrare foarte disciplinată. And having free will is careful work. Și a avea o voință liberă înseamnă a lucra cu grijă. And because the frontal lobes give us insight, Lobul frontal ne dă o pătrundere în lăuntru a lucrurilor. this is the function that Jesus Christ says in the Bible for those that have eyes to see. Acesta este lucrul despre care a vorbit Iisus când a zis cei care au ochi să vadă. And probably if we have to define God's grace scientifically, Și dacă ar trebui să definim harul lui Dumnezeu științific, it's probably this insight. este vorba tocmai de acest om lăuntric. Now, this is a picture that we got, and this is a KGB double agent, true picture. Aceasta este o fotografie originală a unui dublu spion de la KGB, Right. agent dublu. Now, we have a choice to use our frontal lobes Noi avem posibilitatea să folosim lobul nostru frontal, to do God's will. să facem voia lui Dumnezeu sau lucrarea lui, But we also have a choice dar de asemenea avem posibilitatea to use them for evil. ca să folosim în rău lucrul acesta.
And when the frontal lobes are used for evil, lobii frontali sunt folosiți pentru rău, it's this white collar crime of deception. este crima aceasta numită înșelăciune. Because the frontal lobes can anticipate how the other person is feeling and going to react, and then the person who deceives takes advantage of that by having insight into the other person's behavior. Lobul frontal este acela care intuiește cum va reacționa persoana din față și atunci el ia măsuri și se comportă ca atare ca să poată să înșele persoana din fața lui. One of the ways that frontal lobe function can be shut down Una din căile pe care lobii frontal pot fi opriți, închiși. Frontal lobe function is lost by stress. Activitatea lobului frontal este încetată prin stres. Okay. And again, next slide. When we lose our frontal lobe function, we lose our connection to God. We no longer understand our purpose. Când pierdem activitatea lobului frontal, pierdem legătura noastră cu Dumnezeu, pierdem scopul vieții, rostul de a fi. And we lead empty lives. Și trăim o viață deșartă, goală. Next slide. The reason that there's so much addiction also is because of the stresses placed on children or young adults, and this causes the neurochemistry to feel like it needs more serotonin, and serotonin runs the frontal lobes. Without the frontal lobes, they don't have good judgment about using drugs. The drugs make them feel better, and they think they're treating something important. But the drugs are actually, each time they use them, the frontal lobe function gets worse. Stresul care este pus asupra copiilor îi face să simtă că au nevoie de mai multă serotonină, atunci apelează la diverse mijloace, cum ar fi drogurile, care dau cumplită adicție și care cu fiecare nouă folosire scufundă tot mai mult pe cel care le folosește. Okay, and in frontal lobe function in children, funcționarea lobului frontal la copii, without it looks like very unbehaved children or attention deficit disorder. Aceștia, acolo unde nu funcționează acesta, arată ca niște copii care se poartă foarte urât sau cu mari deficiențe în comportament. In younger people, young adults, frontal lobe dysfunction and depression looks like addiction. La tineri, nefuncționarea lobului frontal arată ca adicție. And in middle-aged people, it looks like divorce. Because there's a loss of empathy between the people. În Evul Mediu lucrul acesta se manifesta prin middle age. Da. În vârsta mijlocie, acest lucru conduce la divorț pentru că el are la bază pierderea împreună simțirii sau simpatiei față de persoana de lângă tine. And in elderly people, it looks like dementia. La oamenii în vârstă arată ca demență. Because the frontal lobes organize the rest of the brain, coordinates the rest of the brain, just like a CEO coordinates a company. Pentru că lobul frontal coordonează activitățile creierului. Now, this kind of frontal lobe function is associated with depression and despair and social withdrawal and nelucrarea lobului frontal e asociată cu depresie și cu neintegrare socială. And in treating this medically, we can treat it medically. Poate fi tratat medical lucrul acesta. But this function can also be recovered through grace. Dar funcția acestui lob frontal poate fi recuperată prin har. From maybe the conversion or conviction experience. Prin experiența convertirii sau a convingerii. Turns the frontal lobes back on. Aceste lucruri refac lobul frontal, îl readuce, îi redă funcția. Okay, next slide. Okay.
A cunoaște pe Dumnezeu este a cunoaște voința lui Dumnezeu. A avea o puternică funcționare a lobului frontal este a împlini voia lui Dumnezeu, înseamnă a împlini voia lui Dumnezeu. Conflictul uman se datorează înșelării de sine, a alegerii unor căi alternative, altele decât voința lui Dumnezeu. Now, for interesting hormonal and physiologic reasons, din motive hormonale sau fiziologice, the chemistry of the frontal lobe is most unstable. Chimia creierului este în cele mai multe cazuri instabilă. Just at puberty, at age 12, for example. Chiar la pubertate, la vârsta de 12 ani, spre exemplu. And so, the real challenge to our souls, to the decision to adevărata provocare adresată sufletului nostru pentru adevăratele hotărâri de a urma pe Dumnezeu sau nu. Yeah, a lot of this happens at age 12. So o mulțime din aceste mari decizii sunt luate sau se dezvoltă în jurul vârstei de 12 ani. So if a child is stressed emotionally during puberty, și dacă un copil este stresat emoțional în timpul perioadei de pubertate, the frontal lobe function may never recover. S-ar putea ca funcția lobului frontal să nu se refacă niciodată. And we don't know this as doctors or even parents. We don't know that a 12-year-old is the most sensitive person. De multe ori nu știm, fie medici, fie oameni de rând, nu știm că vârsta de 12 ani este una dintre cele mai sensibile perioade din viața cuiva. Okay, so now I told you that the frontal lobe function will be damaged by stress or fear. Am spus inițial că activitatea lobului frontal poate fi vătămată prin stres sau prin frică. And Profeția din Matei spune că în vremile din urmă oamenii își vor da sufletul de groază. Yes, and Matthew says the last days men's hearts will fail them for fear. Next slide. And these days there's fear everywhere. În zilele acestea, teama, frica domnește pretutindeni. The world is slipping and times are changing and there's more and more fear. Lumea alunecă tot mai mult spre schimbări și este tot mai multă teamă. Now, fear is only fear if you believe it's fear. Frica este frică numai dacă tu crezi că este frică. So, fear is a semi-voluntary perception. Frica este o percepție semi-voluntară. And fear is a negative reaction. Este o reacție negativă. And stress is always accompanied by unconscious fear. Stresul este totdeauna însoțit de frică subconștientă sau neconștientizată. So when you found yourself being stressed, remember there's a component of fear, and the fear must mean lack of faith also. Și ori de câte ori ești stresat, aduți aminte că te temi de un anumit lucru și frica aceasta înseamnă, între altele, lipsă de credință. In the Bible, in dozens and dozens of references, Biblia spune în multe locuri, tells us to fear not. Ne spune să nu ne temem. And since we know how damaging fear is, in stress, if we see another person who's being stressed and they're being damaged and hurt by the stress, it's a Christian obligation then to help them, to reduce that. Yes. Știind cât de destructivă este frica aceasta, este o obligație creștină să intervenim când vedem o altă persoană să depășească o astfel de stare. And often what we're afraid about vanishes. And for example, during the burning bush episode, the bush looked burning, it was frightening, something was happening. But when the fire went out, the bush wasn't damaged. Cea mai mare teama noastră este aceea de pierdere, de dispariție. Spre exemplu, cum ardea tufișul în vremea lui Moise, focul ardea și urma să se întâmple ceva, să dispară, să ardă, dar când focul a încetat, tufișul era la fel. And this is an interesting quote. And there will be signs in the sun and the moon, the stars and the earth and the. Vor fi semne în soare, în lună și în stele și
Pe pământ va fi stres printre națiuni care nu vor ști ce să mai facă la auzul urletului mării sau vuietului valurilor. Inimile oamenilor vor ceda din cauza fricii și a așteptării lucrurilor care vor veni pe pământ și puterile cerului vor fi clătinate. Atunci vor vedea pe Fiul omului venind pe nor cu putere și mare slavă. Acum, v-am spus aceste lucruri înainte să se întâmple. Acum, când aceste lucruri urmează să se întâmple, ridicați-vă ochii capetele în sus, fiindcă răscumpărarea voastră se apropie. So in these last days, it's important to have a strong enough faith that we will stand and not turn and run. În aceste zile din urmă este foarte important să avem o credință tare, ca nu cumva să ne întoarcem și să fugim. And we reminded by stories in the Bible when Jesus rebuked the apostles, why are you so fearful? Ne aducem aminte de istoria biblică în care Iisus mustră pe ucenici și le spune de ce vă este frică. So Jesus said that the fear is a lack of faith. Iisus însuși spune că frica aceasta este lipsă de credință. Marcu 4:40. Okay. Next slide. Okay. Yes. Yeah, right. And so in the last days, these admonitions to fear not. Next slide. Pentru zilele din urmă, îndemnul acesta puternic, nu te teme, nu te teme. O mulțime, uitați ce mulțime de locuri în Biblie în care Domnul repetă iarăși și iarăși, nu te teme, nu te teme, nu te teme. Este plină Biblia de cuvântul acesta și de îndemnul acesta. Next slide, please. Right, now we'll talk about the anatomy of fear. Vom vorbi puțin de anatomia fricii. And the fear and these emotional reactions happen in a lower part of the brain. Locul unde se produce frica aceasta este în partea posterioară, în partea de jos a creierului. And the frontal lobe, lobul frontal, which is all of this area, care ocupă toată zona aceasta, is capable of inhibiting and suppressing the areas that are involved with fear or anger or aggression. Are puterea să controleze zona aceasta unde se produce frica sau agresiunea sau mânia. But as we saw in the murderer whose brain was Dar cum am văzut în creierul criminalului aceluia, there was no suppression în of creierul aceluia zona aceasta nu lucra nimic, ea nu suprima reacțiile acelea. And the next thing that happens is the fear can be an idea. The fear can just be an idea. Frica aceasta poate să fie doar o simplă idee or a feeling. Sau un simțământ doar. But at this area called the hypothalamus here, dar în zona aceasta numită Hypothalamus, the very center of the brain, este chiar centrul creierului, which is also connected to the pituitary gland, care este legată de glanda pituitară. These fearful feelings and thoughts aceste simțăminte de frică are converted into physiology. Sunt convertite în fiziologic, sunt convertite fiziologic. So for example, during fear the heart rate increases or spre exemplu, în timpul fricii ritmul inimii crește tot mai mult. So the body is affected by this negative idea. Corpul întreg este afectat de aceste idei negative. Now one of the problems about having this human brain, which is so sensitive, una dintre problemele creierului omenesc care e atât de sensibil, is that the human brain can transduce what is mental. Este aceea că creierul omenesc poate să translateze, să transforme ceea ce este uman în something which is intangible and purely idea. Ceva care este o simplă idee, care este intangibil. The human brain can turn that into something physical in our Creierul body. omenesc poate să transforme un astfel de simțământ în ceva fizic, material, pipăibil. And so if we have negative mental idea, așa că dacă noi avem idei mentale negative, we're going to have a negative physical response to the urmează body. să primim un răspuns negativ în corpul nostru. Even disease. Chiar boli care se instalează ca urmare a acestui lucru. Okay, next slide. So
During exercise, for example, În timpul mișcării, spre exemplu, the heart functions more effectively. inima lucrează mult mai efectiv. But during fear, Dar în timpul fricii, the brain gives the heart the information, beat stronger, creierul dă comandă inimii, bate mai tare, but at the same time it constricts the blood vessels of the coronary arteries so the patient may have chest pain or angina or a heart attack. dar în timp ce dă comandă inimii să bată mai tare, în același timp creierul dă comandă vaselor de sânge să se strângă și inima bate mult mai greu ca să pompeze sânge prin ele și se produce dureri de piept. And so there's a huge network descending down from the hypothalamus and Este o uriașă rețea care coboară de la hipotalamus, that controls all of the organs, and you can see care controlează toate organele în corp. all of these organs are innervated by noradrenaline, Toate aceste organe sunt inervate cu noradrenalină, which may energize these organs care poate energiza organele acestea or drive them so hard that they can be damaged. sau le poate forța în așa hal încât ajung să fie vătămate. And control over that system Și controlul asupra acestui sistem comes from serotonin nuclei in the brainstem. vine din nuclei producători de serotonină din creier. And this neurochemical serotonin made in the brainstem, it's what turns on the frontal lobes. Reacția din locul acesta se reflectă asupra lobului frontal And modulates all of this emotional reaction to the environment. modelează toate aceste reacții ale ființei. And modulates then, it can, for example, cause suppression of pain or control of the heartbeat. This is all done by the serotonin network, which is the same one that Rețeaua turns... de lucru a serotoninei poate să suprime durerea sau să provoace această durere. Okay. So whereas noradrenaline is pushing and energizing, the serotonin is protecting and calming. Yes. Acolo unde noradrenalina forțează, serotonina protejează. Okay, next slide. And this is a little bit of chemistry. Un pic de chimie avem aici. Okay. Serotonin comes from tryptophan Serotonina vine din triptofan with B6, cu vitamina B6 and then serotonin at nighttime goes on to make și melatonin. în timpul nopții serotonina se transformă în melatonină. And we know melatonin is produced in the darkness and protects our brain. Melatonina este produsă numai în întuneric și protejează creierul nostru. Now the loss of serotonin by stress or Pierderea pain, serotoninei prin stres, fear, frică, comes in depths. And the very tip of the iceberg is only depression or loss of motivation. are o mulțime de motive profunde. Vârful icebergului este depresia But as sau lipsa de creativitate sau lipsa de motivare. as the deficit becomes worse, there's a mood fluctuation and anger, Deficitul devenind mai greu, irritability, omul are o proastă dispoziție, the loss of insight occurs here. migrene. And if the serotonin level goes even lower, Și dacă nivelul serotoninei coboară și mai jos, then we get Parkinson's disease atunci ajungem să ne îmbolnăvim de Parkinson and frontal dementia. și demenție legată de activitatea lobului frontal. And all of these 20th century diseases that Toate aceste boli ale secolului 20, chronic fatigue syndrome, oboseală cronică, fibromyalgia, fibromialgia, PMS, what's that? all of these, And the others, what are all they? of these new problems that humans are having Toate aceste probleme moderne, ale omului modern, ale secolului are 20, related to stress sunt legate de stres and the serotonin și de deficiency. deficiența de serotonină. Okay, next slide. And anytime that there's inflammation, like getting the flu, De fiecare dată când, spre exemplu, se capătă o gripă, or stress, or the wrong diet, sau stres sau o dietă greșită, then the serotonin deficiency becomes lower. Nivelul de serotonină coboară. And by the way, if
if we stop making serotonin in our brain now, dacă creierul nostru încetează să producă serotonină acum, there'll be nothing left in 6 minutes. și nu mai rămâne nimic în corp în 6 minute. So imagine a stressed individual who gets into an argument and a fight, and then the serotonin can become nothing in a matter of minutes, and then there could be a terrible result. Imaginați-vă un om care se lansează într-o ceartă groaznică sub o mânie foarte puternică și reduce nivelul de producere a serotoninei. Cu ce efecte se face lucrul acesta în corp? This is a picture of a surgeon. Aceasta este imaginea unui chirurg. And it says that without frontal function because of stress, then the person loses their judgment and their spirituality, and they look depressed. Fără funcționarea lobului frontal, oamenii își pierd judecata și spiritualitatea. And și arată deprimați. This is what work burnout syndrome is about. Acesta este sindromul surmenajului. Now the serotonin, this 5-HT means serotonin. Serotonin is connected directly to thyroid function and B12 function. Serotonina este conectată direct cu funcționarea tiroidei și cu nivelul vitaminei B12 din corp. So chronic stress and depression, which lowers serotonin, cu stresul cronic care coboară nivelul serotoninei, also causes a lowering of the thyroid or hypothyroidism. Afectează de asemenea activitatea tiroidei. And this causes a cholesterol to go up. Face să se urce nivelul colesterolului. People gain weight. Oamenii se îngrașă. They become tired. Devin obosiți. And it contributes to depression. Și acestea contribuie la depresie. And the hypothyroidism in turn causes a B12 deficiency. Nivelul jos al tiroidei conduce la un nivel jos al vitaminei B12, which can damage the nerves and spinal cord and brain and cause care vătămă nervii în măduva spinării și în creier. Paralysis, inability to walk, and conduce la paralizie. Right. So the stress starts, and then serotonin, then thyroid, then the B12, and then we have a person whose brain really can't function. Se pornește de la nivelul serotoninei, afectează tiroida, apoi nivelul vitaminei B12 și avem în fața noastră o ființă omenească ce nu mai poate lucra normal. And here's an example of hypothyroidism, and one of the clinical signs. Iată un semn al hipotiroidismului, adică acolo unde glanda tiroidă lucrează jos, sub nivel. Losing the lateral 1/3 of the eyebrow. Un semn este că pierde un sfert sau jumătate din sprânceană. And here's a lady who presented with dementia in the clinic. Aceasta e o doamnă care are bolnavă de demenție într-o and clinică. she has hypothyroidism. Glanda tiroidă lucrează sub nivel, este hipo. And this is what it looks like. Așa arată. And we treated her, and she was so demented that she couldn't even feed herself. Era atât de bolnavă mental încât nici nu simțea nimic, nu simțea. And we treated her. Am tratat-o. To recover her serotonin and her thyroid. Am tratat-o ca să-și recupereze serotonina și funcționarea glandei tiroide. And she became normal. Și a devenit normală femeia aceasta. Next slide. Now, we talked about stress and fear. Am vorbit despre stres și frică, teamă. But where does anger come from? Dar mânia de unde vine? Usually anger starts with fear. De obicei mânia începe de la frică. And the response to the fear is anger and aggression and to protect. Răspunsul la frică în corpul nostru este mânia pentru a încerca să ne protejăm. And then the anger in the first person causes fear in the second person. Mânia în prima persoană provoacă frică în cealaltă persoană din față. And then he becomes angry. Și frica din acela îi produce mânie lui la rândul lui. And now we have a real problem. Acum deja avem o problemă destul de serioasă. Okay, next slide. And scriptures are very clear about this. Scriptura este foarte clară în privința aceasta. Be slow to anger. Iubiții mei frați, luați seama, fiecare să fie încet la mânie, pentru că mânia omului nu săvârșește lucrările lui Dumnezeu.
Right. Anger doesn't bring the... And refrain from anger and turn away from wrath. Stăpâniți-vă mânia și întoarceți-vă de la... Așa, nu vă lăsați stăpâniți de rău. Coloseni, părinți, nu provocați pe copiii voștri la mânie ca nu cumva să devină descurajați, să-și piardă curajul. În Isaia, nelegiuirile voastre vă despart de Dumnezeu, păcatele voastre vă ascund fața Lui, buzele voastre au vorbit minciuni și ei au cauzat necaz și au dat naștere răului. Okay, next slide. So, in the United States, în Statele Unite, the 27% of the adult population are about 58 million people. În Statele Unite, peste 27% din populația adultă suferă pierderea spiritualității și depresie. Yeah, are they being treated? Sunt tratați în această perioadă pentru astfel de suferințe aproximativ 58 de milioane de oameni. And so these people that you meet who have this condition, oamenii aceștia pe care îi întâlnim și care sunt în aceste condiții, can't respond on a human level. Nu pot să răspundă la nivelul uman. And that's why our society is so cold out there. De aceea societatea noastră este atât de rece în relațiile ei. When you go to check out something from the store, no one looks at you or talks to you. They just take the credit card, slide it through, and you leave. Când te duci acolo la casă, la un magazin, nimeni nu comunică cu tine decât îți ia cardul, ia ce trebuie și treci mai departe. So now we can talk about the recovery from frontal lobe dysfunction. Putem să discutăm puțin despre recuperarea funcționării lobului frontal. Now, when the frontal lobe wasn't working in the old days, let's say 1940. Să zicem că în jurul anilor 40, când lobul frontal nu lucra, and this conditions could be schizophrenia, psychosis. Aceasta conducea la schizofrenie sau la scleroză, or even severe depression. Sau depresie severă. Then the surgeons would put probes through the frontal lobes of the brain. Atunci un chirurg punea niște sonde prin lobii frontale ai creierului. To cut the fiber tracts and separate the frontal lobe from the rest of the brain. El mergea și tăia legătura dintre creier și lobul frontal, detașa lobul frontal de creier. So in some cases it was better to have no frontal lobe than a malfunctioning frontal lobe. În anumite cazuri era mai bine ca unul să nu mai aibă deloc lobul frontal decât să aibă unul care funcționează rău. Okay, next slide. Now, so it's in the clinic, it's possible to reverse the frontal dementia and the depression. These things are reversible, and they're not Alzheimer's disease. They're reversible. Aceste afecțiuni pot fi recuperate, pot fi reparate clinic. But what about ele sunt reparabile. What about people who have no access to a doctor or to medication? Dar cum rămâne cu oamenii care nu au niciun fel de acces la un doctor sau la medicament? So the most interesting thing is once in a while I do the prison ministry. Un lucru interesant este din când în când merg și lucrez în închisori. And we meet in the chapel and the prisoners who've done terrible things and ne întâlnim în capelă cu deținuți care au făcut lucruri teribile, been addicted to drugs and care au fost dependenți de droguri. They're singing in the chapel and they're really happy because they found God. And even though they're in prison, they had a God conviction experience. Ei încep să cânte în capelă și să fie atât de fericiți și cu toate că sunt în închisoare, ajung să aibă experiență cu Dumnezeu. And they recovered completely. Și se refac complet. And we expect some of the drugs like methamphetamine and ecstasy. Se așteaptă ca unul dintre droguri ca ecstasy. I don't want to tell them. Okay. Just even one dose of this medicine o singură doză din acele droguri can destroy maybe half of the serotonin system. Distruge până la jumătate din sistemul de serotonină din creierul nostru. And yet these prisoners who have no access to a doctor
recover because of praying. Și toți acești deținuți care uneori nu pot fi tratați de un doctor sunt refăcuți prin rugăciune. Next slide. Okay, so in summary then, the plague of stress and fear in these last days is, așa că plaga fricii în aceste zile din urmă, in my opinion, is not only the greatest health risk. După părerea mea, nu este doar unul dintre cele mai grele riscuri. And I think that stress is responsible for 90% of health Și cred că stresul este vinovat de aproximativ 90% dintre boli. But even more importantly, it has the impact on our eternal life by possibly damaging the frontal function. Cel mai important lucru este că el poate să afecteze viața veșnică prin vătămarea creierului nostru și a lobului frontal. And like the picture of the child on the railroad tracks who was lost. Ați văzut imaginea aceea a copilului pierdut pe calea ferată? When the frontal lobes are broken, like this picture, când lobul frontal este frânt, este scos din funcție, we have no access to God. We're nu mai rămâne lost. nicio cale de acces către Dumnezeu. And so, you know, we don't have to do bad things or to be damned. Noi nu trebuie neapărat să facem lucruri groaznice sau să fim niște oameni nenorociți. But we simply might become lost. Dar pur și simplu putem să fim pierduți. And this seems to be the most common problem today is that aceasta pare să fie una dintre cele mai comune probleme astăzi. So many people are lost and can't find their way back. Atât de mulți oameni sunt pierduți astăzi în jurul nostru. That's all. That's all. Îmi pare rău că nu m-am gândit, aveam alți traducători aici care erau mult mai potriviți pentru ocazia aceasta. În orice caz, am vrea să mulțumim lui Dumnezeu că poate cel puțin a reușit să ne dea o idee sau să ne trezească la importanța felului și atitudinii noastre și a comportării noastre în lume, să ne dăm seama că aceste lucruri au efecte asupra ființei noastre. So, thank you very much, doctor. Thank you very, very much. And God bless you.